Riscul de a vă enerva, repetăm, atât de bogați suntem încât doar din aurul scos până azi dintr-o singură mină, noi toți am putea trăi și toate instituțiile ar funcționa aproape un an. Din statistici, se pleacă 1% din aurul lumii a fost scos de la mina Barza. 1% din aurul lumii a fost botezat cu sudarea minerului din Munții Apuseni. Dar gândiți-vă că avem și alte zăcăminte de aur, cel puțin la fel de bogate, cum e cel de la Certej sau cel de la Roșia Montană. O spune clar unul dintre cei mai mari geologi ai țării. Concret, după 2000 de ani de exploatare, mai avem, din ce se știe, încă 6000 de tone de aur, adunate toate în ceea ce se numește, pe bună dreptate, patrulaterul aurifer al României, adică o suprafață de 800 de kilometri pătrați aflată în Munții Apuseni. În acea zonă, spun specialiștii, pe oriunde ai fora, ai dat de zăcăminte de aur pur, aur cu argint sau cupru, aur învelit în minereu, aur în toate felurile și formele. În ultimele decenii, această bogăție s-a aflat în mâinile unei singure entități, Regia Minieră Deva, devenită ulterior Minvest. Ea este cea care deține astăzi unicul muzeu al aurului din Europa. Clădirea adăpostește peste 1300 de exponate care vorbesc despre splendoarea metalului ascuns în munții noștri. Vedetele muzeului, să le spun așa, sunt șopârlele de aici de la Brad, descoperite în 1937 și a fost asigurată la $3 milioane datorită formei sale unice în lume, la expoziția mondială de la Paris. Dovada vie că avem multe bogății.